Rapid este printre cluburile care te-a căutat în vară? În vară care nu. Te-au căutat. Sincer, dar eu... Nu, în vară nu. Eu chiar simpatizez cu acest club și am și zis, parcă după meciul cu cei de la Rapid. Iubesc Rapidul, așa. Tot timpul am fost încântat de ceea ce se întâmplă, de spectacolul care îl oferă suporterii. Bine, nu mai e cazul în acest moment, da. Dar în același timp, sincer, mi-aș dori la un moment dat să antrenez această echipă. Nu știu cât e de posibil, da. Datorită trecutului meu, așa. dar Rapid, oricând aș antrena, o mai puțin Dinam. Ai spus undeva, și nu știam asta, Copos m-a vrut la Rapid cândva. N-ai povestit niciodată, cred că, episodul ăsta. Ți-a scăpat, cred că, într-o declarație. Cum a fost povestea? Când s-a întâmplat? Habar n-aveam. Da, era pe vreme, nu, deci chiar nu mai știu anul, dar în momentul ăla se lucra ceva de genul jucătorii nemulțumiți de la Steaua, țin minte? Da. Deși aveai contract, te chemeau la Rapid ca să ai dublă semnătură și să apară scandalul, știi? Stai. Și în această situație, dacă așa. Țineți minte, a fost chiar Nae Eugen, portarul de la Steaua, așa. Care chiar a fost un mare scandal pe această temă, că a semnat și cu Rapid, dar el avea contract cu Steaua. Cu Steaua. Adică era o... Stai puțin, fă-mă să înțeleg un pic, că n-am înțeles. Rapid avea o strategie făcută să vă agațe cumva? Nu. Sau... Și Steaua parcă luase un jucător de la Rapid, dar nu mai țin minte exact situația. Așa, da. Și atunci, acum ar veni fiecare club să răzbuna pe celălalt, știi, să atragă câte un jucător să aibă dublă semnătură. Dintre jucătorii nemulțumiți, ai spus tu. Exact. Și Nae, cum era al doilea sau al treilea portar și cu această ocazie chiar îl felicit pentru câștigarea campionatului în China și mă bucur foarte mult pentru el. Așa. El căzuse în plasa asta și se pusese problema la un moment dat să fie suspendat. Dar până la urmă s-au înțeles cluburile într-un fel. Da. Și în acea situație am fost pus și eu. Și eu chiar îmi doream la momentul respectiv să vin la Rapid. Țin minte că era domnul Anghelache cu care am avut o întâlnire la Crown Plaza. Da, dar era Lucescu antrenor, că dacă era Anghelache trebuia să fi fost și Lucescu antrenor. Cred că da. Așa. Și am discutat despre termenii contractuali, dar eu știam că nu pot să semnez doar dacă cluburile se vor înțelege. Deci era cumva și o chestie ilegală că ei te contactaseră fără acordul Stelei cumva. Păi ce, am fost în birou la Crown Plaza. Păi da, dar știi că n-ai voie să contactezi un jucător care nu e în ultimele 6 luni de contract și mă gândesc că nu erai în ultimele 6 luni de contract cu Steaua. Da, dar în perioada respectivă încă nu era această... Nu era în regulamentul. Regula. Reușești să ieși din asta, așa e, ai dreptate. Nu e, nu, am crezut că te agăți cumva cu chestia asta. Dar pe Copos nu l-ai văzut când ai fost la Crown Plaza. Nu, am ținut doar cu domnul Anghelache. Poate că a venit o secundă și domnul Copos, nu mai țin minte, dar țin minte cu domnul Anghelache cum negociam la salariu, la bonusuri și la alte Cred că te-ar fi împachetat domnul Copos cu discursul lui. Cred că ar fi reușit să te facă să semnezi. Anghelache cred. Avea această abilitate? Avea? Nu știu, avea. Nu știu. Păi n-ai semnat, deci nu te-a făcut. Eu cred că Copos te-ar fi făcut să semnezi. Acum, serios, mă cunoști foarte bine, nu sunt nici eu. Știu, dar erai copil totuși atunci, Eric. Adică venea Copos, îți vindea două avioane. Știam ce am voie și ce n-am voie să fac. Da, totul a picat, deci n-ai semnat nimic, ai plecat și cum ai plecat lucrurile sau așa s-au terminat. Cum ai venit, așa ai plecat. Exact.